Salut, eu sunt Ovidiu și astăzi, fiind duminică, o să fac primul videoclip cu provocări pe care mi le-ați dat voi pe Facebook. Prima provocare o am de la Munteanu Petru. Du-te la farmacie și întreabă dacă au pachet de post. Am auzit că au adus pachet, post, cu multe vitamine aici. Sau au scos produse. S-a scos cineva. Întrebare o avem de la Andrei. Te provoc să strigi Mara Ciucă pe bulevard. Bă. Hai, încă o dată. Mara Ciucă! Gata! Mara Ciucă! Mă, te provoc să iei un cartof, să-l legi și după să-l plimbi ca pe un câine. Baftă. Gata. Hai ca tofu! E frumos. Gata, mai plimb? Ajungi la civilizație. Asta mai. Ionuț Gige, te provoc să mergi la un magazin și să întrebi dacă au făină de pământ. Baftă. Gata, Anța. Ce faceți? Șurca de ați arăți? Și dacă făină de pământ? Și făină de pământ. Nu știu. Știu și făină de pământ. Nu? Săruna. Săruna. Mulțumesc frumos că v-ați uitat la acest videoclip. Dacă v-a plăcut, apăsați butonul de like și subscribe. Aștept în continuare provocări de la voi. Vă pup! Crashing, hit a wall. Right now, I need a miracle. Hurry